Hai să vă dau una tare de tot. Tocmai ce au venit de aici de la birouri, băieții ăștia de la DSV, și mi-au zis că containerul care l-am adus eu e pentru mâine programat să îl descarce, că situația din punctul meu de vedere nu este atât de roz, nu este atât de plăcută, cel puțin din punct de vedere financiar. Dar cum naiba să face că se întâmplă numai când am eu nevoie să ajung acasă, atunci se întâmplă să mă cheme jos, să fie o urgență, să fie o cursă mai specială. Am parcat camionul aproape acolo lângă parcare. Este o trattorie unde mănâncă șoferii, dar de data asta prefer să merg mai în centru, să merg un pic mai mult la pas, așa să-mi descarc nervii. Cu ocazia asta vă mai arăt și vouă prin Speția pe aici, prin oraș. Nu mare lucru, așa întreagăt. Bună dimineața la clasa muncitoare și bine ați venit la vlog, dragilor. Astăzi vă iau cu mine la muncă. N-am mai făcut un vlog de pe camion de nu mai știu când. Cred că de când am început munca, după ce mi-am rupt piciorul, vreo 2 luni și jumătate sunt de atunci. Așa că astăzi vă iau cu mine la muncă. Este 7 dimineața, luăm mașinuța să mergem la garaj. Astăzi sunt privilegiat. Plec mai târziu un pic, am această onoare. Sper să fie o zi normală, fără probleme, să nu fie programul atât de lung ca de obicei și fără peripeții, zic eu. Aseară fetele au fost la cina de sfârșit de an cu școala, cu toți colegii de clasă, și a fost și Alina pentru că s-au întâlnit cu toți părinții. Au făcut și cunoștință totodată pentru că tot anul nu s-au cunoscut deloc, nu s-au văzut niciodată. Eu, din păcate, cu serviciul meu n-am reușit să ajung, era la 8 seara programat, undeva aici într-o pensiune din asta mai veche, un agriturism, cum se numește aici. La ora 8 eu încă eram pe drum, am ajuns undeva pe la 9 acasă, ei deja erau acolo așezați, până îmi făceam duș, până mă schimbam. Ajungeam la 10 la spartul târgului, cum ar veni. Bineînțeles că au venit pe la 12 și jumătate acasă, dar important este că s-au întâlnit, s-au cunoscut fetele, colegele de clasă, colegii în general și băieții, că au fost cu toții, s-au distrat, au mâncat câte o pizza, așa de sfârșit de an. Este o zi de joi astăzi, este piață la noi în oraș aici, ia uite pe cei de la Ridicări. Aici este o parcare în care te anunță când este piața să nu parchezi și se pare că cineva și-a mai lăsat o mașină pe acolo și a ridicat-o. Da, cine are timp de mercat-o se duce, cine nu merge la muncă ca mine. Oficial a început ziua de muncă, pentru început mergem la DSV la Bologna, avem o descărcare acolo. Nu vă gândiți la DSV-ul din România, Direcția Sanitară Veterinară și a Alimentelor. Este o logistică, sigur este și în România DSV, numai că o să fie un pic cam lungă descărcarea asta. Am și marfa în T1 și este și la mână, am undeva la 750 de pachete de descărcat, așa că o să fie un pic cam lungă. Bine că temperaturile sunt ok de dimineață, sunt 18 grade deocamdată, dar numai că este un pic de umiditate așa în atmosferă, un pic mai multă, că se vede pe filmare. În partea asta se vede mai bine. O să ating un subiect care pe mulți cu siguranță știu că o să vă deranjeze sau nu o să vă placă, pentru că avem păreri diferite legat de situația din România și mai exact ce se întâmplă după alegerile din mai, că situația din punctul meu de vedere nu este atât de roz, nu este atât de plăcută, cel puțin din punct de vedere financiar. Vi se pare normal ceea ce se întâmplă la noi în țară? Vi se pare normal să vi se promită una și să facă aceeași mocirlă, să se facă aceeași mocirlă ca și în ultimii 35 de ani, adică promisiuni și după aia nimic, să vă dea cuflit? Mie nu mi se pare un lucru normal. Nu vreau să comentez cum s-a câștigat și cum nu s-a câștigat aceste alegeri, pentru că v-am zis, avem păreri diferite. Majoritatea abonaților mei cred că sunt în tabăra cealaltă și atunci nu vreau să intru pe un teren mocirlos, cum ar spune un renumit domn, care nu vreau să-i dau
numele, dar din păcate, din punctul meu de vedere, România merge într-o direcție foarte proastă. Nu zic că ar fi mers într-o direcție excepțională dacă ar fi câștigat tabăra mea, să zic așa, dar în momentul de față România merge într-o direcție foarte, dar foarte prăpăstioasă și foarte proastă. Nu știu cum simțiți voi pe pielea voastră chestia asta, dar noi o vedem din extern, din exterior. Mă gândesc că voi care sunteți acolo direct la fața locului o simțiți pe pielea voastră mult mai grav, ceea ce nu este un lucru normal. Am înțeles că o să mărească taxele, TVA-ul, o să mărească prețul la energie, la gaz, la... Ia uite-l, ia uite-l, ia uite-l, ia uite-l, ia uite-l. Așa să faci, să ieși în față și să nu accelerezi, să mergi așa ca bolovanul cu 40 la oră. Dă-le, Doamne, minte că păi nu-i duce capul să înțeleagă că un camion are 40-45 de tone și nu e așa de ușor să frâneze, să evite un dezastru. În fine, revenim la oile noastre. Ziceam că nu știu cum simțiți voi pe pielea voastră aceste scumpiri care o să vină acum în luna iulie, că din câte știu salariile au rămas tot la nivelul care era și înainte de alegeri. Nu știu, o să fie o situație foarte grea pentru cei care trăiesc în România. Știu că o să mi-o luați în nume de rău, că da, să trăiește bine și în România. Stai tu liniștit acolo, că noi nu avem probleme. Adevărul este altul, nu vă mai ascundeți după deget, cum se spune, că îl vedem cu toții adevărul. Nu zice nimeni că sunt oameni care trăiesc mai binișor, bugetari, care au afaceri cu statul, care au afaceri în general, dar aici vorbim de oamenii de rând, nu vorbim de oameni bine puși la punct, de oameni cu afaceri și de bugetari în general. Și pe de altă parte, vă era frică că o să vă scoată din Europa și o să vă învețe limba rusească, să vorbiți rusește. Iată că o să vorbiți vrând nevrând rusește, pentru că cât de curând, aproape că cu toții o să mergem în război dacă apele nu se liniștesc. Poate asta v-ați dori, mulți dintre voi sunteți războinici, sunteți luptători, sunteți de-al lui Ștefan cel Mare, să mergeți pe front, să luptați pentru cine, nu știu, că pentru România în niciun caz. România nu este în niciun război. Știu, o să spuneți, da, sunt tratate de 80 de ani, că dacă o țară care ai tratat cu ea este în război și în dificultate, trebuie ajutată, știu, da, dar nu la sistemul ăsta, nu la modul ăsta. Și deocamdată România nu este atât de atacată, ca să zic așa, ca să poată să intre în jocul ăsta. Dar știu că mulți dintre voi preferați să vă trimiteți copiii la război, tinerii, cu toate că poate au decât 25-30 de ani la începutul vieții. Voi, ca părinți, că sunteți mulți un pic plecați de acasă, mă scuzați că vorbesc așa, dar ăsta este adevărul, că am văzut în social media tot felul de comentarii că da, eu îmi trimit, vreau să meargă băieții mei la război, Voi nu știți ce înseamnă un război, voi nu știți ce înseamnă să mergi pe frontul de luptă. Eu am făcut armata și știu ce înseamnă armată, dar, mite, război este un lucru foarte grav. E ceva crunt, un război, dar mulți dintre voi nu realizați cum să îți dorești să-ți trimiți copiii la război, să spui așa ceva. Dar eu mă gândesc că poate astea sunt doar așa de un fel de comentarii contra altora, ca să zic așa, doar pentru a te întrece în discuții unul cu altul și să fie două tabere, gen, dar realitatea știu că pe mulți vă doare dintre voi ceea ce ați votat și ceea ce a spus la conducerea țării. Din păcate nu este omul potrivit, o avea el școală, o avea fi el olimpic, dar lasă de dorit. Ați văzut, merge la summituri și el ia totul în râs ca pe o glumă. Eu înțeleg că are acele probleme, e un fel de... Dar un asemenea om cu un asemenea comportament, părerea mea că nu ar trebui pus în fruntea țării. Vom trăi și vom vedea ceea ce se va întâmpla pe viitor cu România, dar părerea mea, ce vedem noi din exterior, că o să fie foarte, foarte, dar foarte greu. Așteptați-vă la vremuri din ce în ce mai grele și vedeți că la momentul actual este vară. Știți că în România
Viața e mult mai grea iarna decât vara, da? Deocamdată vă mai descurcați, mai merge unul pe la sapă cu ziua, mai merge pe un șantier la stânga, la dreapta, dar când o veni crivățul, nu știu unde o să mai meargă toți acești oameni care nu au un loc de muncă stabil și o să fie foarte greu. De ce spun asta? Pentru că în România se trăiește vara diferit și iarna diferit. Aici în Italia, de exemplu, că e vară, că e iarnă, ai locul de muncă stabil, banii îți ajung la fel vara cât și iarna. Adică ai aceleași cheltuieli plus minus, cresc un pic iarna cu încălzirea și nu știu, consumul de electricitate, să zic așa. Dar în rest veniturile sunt aceleași, sunt constante și aici se trăiește, nu, indiferent de anotimp, la fel. În România, și așa este, nu puteți să mă contraziceți, se trăiește diferit. Vara se trăiește bine, iarna se trăiește mai rău. Așa că așteptați-vă să aveți o iarnă mai tumultoasă așa din punct de vedere financiar. Și să nu spuneți că sunt răutăcios sau că vreau să jignesc pe cineva sau că am ceva cu cineva anume sau în general. Nu. Luați-o ca atare, ăsta este adevărul crunt. Nu sunt eu un om al politicii, dar îmi dau și eu cu părerea ceea ce văd din exterior. Așa că sperăm să fie bine, Doamne ajută, și să fie pace în primul rând, că asta ne dorim cu toții. Nu vrem niciunul, nu vrem război sau să mergem pe front, că avem copii, avem familii de crescut, de întreținut. Cei care vor la război să meargă, că poate să se înroleze, nu e nicio problemă. Să meargă în Ucraina, să spună că se înrolează pentru război și să meargă acolo. Sau să-și trimită copiii mamele care sunt doritoare de război. Numai bine ce intrasem și eu în autostradă la Fidența, am mers până la Parma. Au anunțat pe ecranele alea de pe autostradă că sunt 4 km în creștere de coadă din cauza unui accident și am ieșit din nou la Parma de pe autostradă, iau din nou strada națională ca să merg către Bologna până trec de bucata aia, dar ce să vezi, și aici este aproape totul blocat, că e ora care merg toți la muncă, ora 8 dimineață și plus că mulți au ieșit ca și mine din autostradă să evite acel accident, acea coadă. Nu mai știi ce să mai faci cu traficul ăsta infernal din Italia, dar cred că nu numai în Italia, cred că peste tot, prin toată Europa este așa. S-a ajuns mai mult să stai decât să mergi. Ia uitați și voi ce este în față. Foarte frumos. Și apropo, dacă tot a venit vorba de traficul infernal din Italia, auziți ce legi vor să mai născocească ăștia acum, sau de fapt au scos-o deja, numai că nu este aprobată. Din luna octombrie, mai exact de pe 20 octombrie, vor să impună o restricție de circulație pentru mașinile cu motoare diesel Euro 5. Adică toate mașinile matriculate între anul 2009 și 2015 să nu poate să circule pe timp de zi de la ora 8 dimineața până la ora 6 seara, pe timp de iarnă, pentru 7 luni de zile, mai exact din octombrie până în primăvară când decid ei. Voi vă dați seama ce înseamnă asta, un dezastru pentru Italia, mai ales că este vorba de regiunile Veneto, Lombardia, Piemonte și Emilia-Romagna, dacă nu greșesc. Din ce știu eu, 50% din italieni din aceste regiuni au mașini Euro 4, Euro 5. Ce or să facă acești oameni? Că nu au toți posibilitatea să-și cumpere mașini Euro 6 sau pe benzină, să stea să schimbe mașina la cheremul lor. Nu știu unde o să se ajungă cu nebuniile astea și cu mediul ăsta și cu poluarea, că deja sunt foarte absurd și e ceva de nedescris. Nu numai Italia, și Uniunea Europeană în general. Sperăm să modifice această lege și să nu intre în vigoare până în 20 octombrie, așa cum au scris-o deocamdată, și să aducă ceva modificări, că altfel e un dezastru pentru oameni. Vă dați seama, toată lumea, inclusiv eu, de exemplu, că am o mașină Euro 4, eu nu pot să circul, să zicem așa, dacă s-ar da legea. Trăim într-o lume în care nu știi ce să mai zici și unde se va ajunge și unde vom merge, în ce direcție, că
ne zăpăcesc ăștia cu normele de poluare. Prima a fost pandemia, acum războiul, vin normele de poluare, fel și fel de legi și bazaconii, cele beselor mintea noaptea, trebuie să pună ziua pe hârtie să ne arunce nouă în față. Se pare că n-a fost o alegere bună să părăsesc autostrada și să merg pe național. Mai am 200 de metri să intru în autostradă din nou. Între timp acolo s-a deschis traficul, este totul normal, dar aici am mai prins o coadă de vreo jumătate de oră din cauza acestui accident. Este un camion răsturnat. Ferească Dumnezeu de așa ceva, sperăm șoferul să fie bine. Hai de capul meu, mare atenție că e jale. Din câte am văzut, șoferul nu era acolo la fața locului, cred că era luat de ambulanță ceva, cine știe. Da, sperăm să fie bine, să fie totul ok. Restul, fiarele, camionul, lasă-le încolo, că se repară, se refac. Viața omului e mult mai importantă. S-a dat drumul pe autostradă, după cum se vede, dar totuși e trafic intens. Dar astăzi este de-abia joi. Să vedeți mâine, vineri, dezastru, că în general la weekend, vinerea, toată lumea fuge la mare. Asta e, mergem înainte și noi așa ușor, ne facem treaba cum putem. În sfârșit a dat Dumnezeu să ajung și eu în Interporto la Bologna. Mai am vreo 2 km pe aici prin Interporto până ajung la DSV-ul ăsta. Și să vedem, domne, e la mână sau nu e la mână, descărcând repede, avem de așteptat care este situația, că deja am pierdut câteva ore, oricum sunt în întârziere vreo 45 de minute față de ora la care trebuia să ajung. Da, nu-i problemă, că n-are ce să ne facă, asta e, domne, a fost trafic, a fost incident, a fost aglomerat. Noi trebuie să urmărim ce e scris aici pe actele astea. Bloco 3.2. 3.2 e mai în fund încolo, mai în spate, de-abia suntem la 10.3, 9.5. Mai avem. Am ajuns aici și după cum se vede situația, cred că am ceva ore bune de așteptat. Sunt 2 camioane deja la descărcat în rampă, mai sunt 2 în parcare, eu sunt al 5-lea. Tare mie că mă prinde după amiază aici, dar n-avem ce să facem. Ne punem la pat, ne odihnim, la 12 mâncăm. Bine că avem mâncare la noi, nu trebuie să o iau pe aici pe jos, că oricum era ceva pe aici, un de-asta de turci care face kebab ceva de mâncat, dar astăzi am mâncare la mine, așa că nu este nevoie să plecăm nicăieri. Ne prevedem mai târziu să vedem cum este situația. Hai să vă dau una tare de tot. Tocmai ce au venit de aici de la birouri, băieții ăștia de la DSV, și mi-au zis că containerul care l-am adus eu e pentru mâine programat să îl descarce. Am sunat la birou la noi, la casa de expediție care ne dă de lucru și trebuie să-l duc înapoi. De fapt, eu l-am luat de la port, de la Spezia, o să-l duc în terminal la Rubiera, la tren acum, așa că din nou îl plimb degeaba containerul ăsta. O oră și ceva până la Rubiera și după aia vedem ce direcție ne dă de acolo. Hai că e bine. Important e că ne mișcăm și nu stăm pe loc. Aici aveam ocazia să stau și până la 3, 4, chiar 5 după amiaza dacă așteptam la rândul după celelalte containere. Ieșim din Interporto repede, repejor, ne punem în autostradă și sper să nu mai găsesc din nou alt balamuc, alt incident, că m-am săturat de azi de dimineață. One eternity later. Se pare că este 2:10 ora și a venit timpul să mănânc și eu în sfârșit. Scot aici măsuța să mă aranjez, că am alergat cam destul pe ziua de astăzi. M-am dus în terminal la Rubiera, am lăsat containerul acela plin care nu mi l-au descărcat. Am luat altul gol și am venit aici într-o firmă la Guastalla să încarc, la Zmeg mai exact. Așa, să vedem ce mai avem noi pe aici de mâncare, frumușel, să ne pregătim masa. Cam atât deocamdată. Avem și un pic de pâinică pe aici. Facem repede un sandwich. Sper să nu mă cheme
în timp ce îmi fac sandwich-ul la rampă ca să mă deranjeze. Și n-am scos cuțitul, fii atent. Fii atent ce greșeală am făcut, că m-am blocat aici și n-am scos cuțitul. Când văd chestiile astea aici, pâine cu salam, cu cașcaval, mi-aduc aminte de România și mai exact vreo 10-12 ani în urmă. Lucram la o fabrică de pâine din Mihăilești de Giurgiu, se numea Pan David și făceam distribuție de pâine la magazine. Cea mai mare bucurie acolo o aveam când luam o pâine din aia fierbinte, de ieșea abur din ea caldă direct după bandă, de la cuptor. O tăiam în două așa, mă duceam la magazin și luam 100 de grame de parizer feliat și 100 de grame de salam cu șuncă, mi-aduc eu aminte că îmi plăcea. Fac un sandwich acum aici cu ciccioli, cu tobă de italiano. Mai punem și un pic de prosciutto crudo. Și vă ziceam cu sandwich-ul din România. Pâinea aia caldă cu parizer și cu salam cu șuncă. Am crezut că mă cheamă la rampă. Că așa ne cheamă aici printr-o portavoce. Da, și mâncam din pâinea aceea fierbinte așa. Știu că nu era sănătoasă, că pâinea caldă în general la stomac nu e sănătoasă, că se face cocă, dar era nemaipomenit de bună. Și prosciutto ăsta e bun rău. O să-l pun pe tot că să usuc aici. Nu ține multe zile. Punem și un pic de brânzică din asta spalmabilă așa, frumos, pe partea cealaltă, ca să fie treaba, domne. Deci am prevăzut eu de azi de dimineață că nu o să fie ceea ce trebuie, că s-ar putea de aici să lungească programul și să nu mă opresc acasă, să merg până la port. Nu știu dacă mai reușesc să mă întorc de acolo, depinde ce găsesc, depinde la ce oră. Cum am zis mai devreme, astăzi o să fie o zi lungă, foarte lungă. Pe drum încoace n-am mai filmat nimic, că aveam o stare de nervi când am văzut că îmi dă încărcare aici. Că aici de obicei știu că durează, poate să fie cu vamă, încărcarea să aștepți după documente, după acte și se lungește treaba. Cam așa arată masa mea de astăzi, de prânz, sandwich-ul meu cu prosciutto, cu ciccioli, cu cașcaval și cu brânză spalmabilă. Băgăm și un pic de suc repede. Până ne apucăm de mâncat să dăm drumul la climă, că deja s-a ridicat la 30 de grade afară. Hai să vedem ce am făcut aici. Hai, Doamne ajută și poftă mare! One eternity later. Hai că am terminat și cu încărcarea asta și bineînțeles că era de așteptat că trebuie să coborâm la port astă seară, pentru că mâine ne-a dat o cursă la 7 dimineața undeva la Reggio Emilia. Eu i-am spus că nu reușesc să mă încadrez, chiar dacă cobor în seara asta la port, să ajung mâine la 7 unde vrea ei, dar că nu e nicio problemă, că chiar dacă ajungi mai târziu. Dar cum naiba să face, că se întâmplă numai când am eu nevoie să ajung acasă, atunci se întâmplă să mă cheme jos, să fie o urgență, să fie o cursă mai specială, vezi, Doamne, ceva de genul. După cum știți, sunt în renovare acasă și aveam nevoie să ajung și eu la un 6-7, de obicei așa mai făceam cât mai puteam, așa 2-3 ore pe seară acolo mai continuam la renovare, că dacă stau numai după sâmbătă, duminica nu prea vreau să lucrez, mai termin la Paștele Cailor. Așa că am plecat de aici, de la Guastalla, mergem repejor către Spezia. Nici nu mai am chef să mă agit prea tare, să intru în port, să schimb containerul, să-l las pe ăsta și să-l iau pe celălalt și să mă întorc acasă, pentru că cu siguranță o să se facă undeva la ora 11 noaptea. Și la ora 11 noaptea cam degeaba mai ajungi acasă, că până faci un duș, până mănânci, până te întinzi un pic, s-a făcut 12 jumate noaptea, dimineața la 5 jumate trebuie să te scoli, că trebuie să te pregătești să pleci la 7 să fii la Reggio Emilia. Așa că o să mă cam las eu pe gubaj, rămân acolo, o să intru mâine dimineață să schimb containerul și asta e, dacă le convine, bine, dacă nu, să-și mai cumpere vreo 2-3 șoferi în plus dacă nu le ajunge ăștia care îi iau. Să știți că nu mă plâng de muncă, doar că cu italienii așa trebuie să te comporți, că dacă nu te comporți în halul ăsta, să mai faci un sacrificiu tu, să tragi măța de coadă, chiar dacă nu ajungi acasă, dar să-i întârzi și pe ei. Ei nu înțeleg niciodată ce înseamnă viața ta de om, că trebuie să ajungi acasă, că ai familie, că ai și tu copil. No, ei n-au nicio treabă.
Cam așa au stilul lor de muncă. Cât te văd că tragi, mai tare trage pe tine. Așa că o jucăm și noi din gleznă, cum se zice. Este ora 9 seara și în sfârșit am reușit să mă opresc și eu plecat de acasă de la ora 7 dimineața. Bineînțeles că nu am reușit să mă reîntorc acasă. Am venit până aici la port, la Spezia. Într-un final m-am lăsat amăgit singur așa și am schimbat containerele. Am lăsat pe cel care trebuia să-l las în port și l-am luat pe cel de mâine să-l duc la Reggio Emilia, dar cu vreo pierdere de timp de vreo 2 ore așa. Mai îmi trebuiau vreo 30 de minute ca să pot să ajung acasă. N-am reușit să mă încadrez, așa că am rămas aici la port. Am parcat camionul, aproape acolo lângă parcare. Este o trattorie unde mănâncă șoferii, dar de data asta prefer să merg mai în centru, să merg un pic mai mult la pas, așa să-mi descarc nervii, pentru că am avut în după amiaza asta 1.100.000 de nervi, că nu știu să mă mai exprim în cuvinte, de-aia nici n-am mai vorbit pe traseu, că nu era normal la ora care am terminat eu după amiaza să mai mă cheme jos aici la port să mai schimb la ora aceasta, pentru că știam că la ora așa târzie faci și schimbul foarte greu și nu mai reușești să te întorci acasă. Așa că am plecat către centrul din La Spezia, pentru că, cum am zis, vreau să fac un pic de mișcare, să-mi descarc energia negativă și totodată să mai schimb și meniul, că m-am săturat de paste ce mâncăm noi pe aici, pe la trattorie. Mergem să mănânc un KFC, cum zic italienii, KFC. Mai exact, e vreo 1,5 km de mers pe jos așa de la parcare până în centru, dar nu strică nici la dus, că trece plictiseala, trece timpul mai ușor, și nici la întors, că faci efort după ce mănânci și dormi mai liniștit. Foarte cald nu este afară, sunt vreo 25 de grade, dar este o umiditate, ți se lipește pielea așa de mori, parcă zici că e mijlocul verii cu 40 de grade. Da, așa este tot timpul aici, pentru că undeva în stânga așa, suntem foarte aproape de mare, cred că undeva la 200-300 de metri distanță. Este mare și atunci tocmai de aceea este și umiditatea asta. Mai sunt și ceva nori acolo, că a plouat, am înțeles, după amiază a venit o răpăială așa și după ploaie de cald, așa se întâmplă. Ce este aici? Palazzo dello Sport. Au, ce mare e și frumos. Cu ocazia asta vă mai arăt și vouă prin Spezia pe aici, prin oraș. Nu mare lucru așa întreagăt. Cam liniște pe La Spezia pentru ora asta, deja s-a făcut 9:32. Circulație este, dar viața de noapte așa nu prea, adică multă lume pe stradă, ca să zic, tineri, nu prea văd. Am ajuns deja aici la KFC. Înainte, până acum vreo 7-8 luni de zile era un McDonald's aici. Vreo 7-8 luni au făcut KFC, cred că nu mergea ăla, nu știu care era treaba McDonald's și au schimbat cu KFC. Mai în față este și un kebab, dar ne-am săturat de kebab, de toate fast food-urile astea turcești. Acum trecem la americani, că n-am mai mâncat de mult un american din ăsta. Mi-am luat un meniu colonelului, un burger, o porție de cartofi, să nu o dau pe jos. Am vărsat pe aici. Și ce mai mi-a pus aici? 4 nuggets, 4 bucăți de nuggets. Și cred că aici e crispy ceva. Tot un fel de nuggets. Nu, ăsta e nuggets și ăsta e... Ce naiba e ăsta? Ceva cu cașcaval, cred. Da. Sunt paline așa turte cu cașcaval. Da. De mirarea mea, au crescut prețurile și la KFC. Când am mai mâncat eu ultima dată, 13,99. Cam ridicat. Hai să vedem cum arată și burgerul. Cam așa. Are bacon, cu castraveți. Se vede? Hai că acum se vede. Bacon, castraveți, o felie de cheddar acolo. Cam aruncat așa în dorul Lenii, cum s-ar zice. Hai să-l încercăm să vedem. Izabela, știu că îți fac poftă de acum, dar n-am ce să fac. E bun. Merge. Același gust cum mă știm de obicei. Să am poftă.